Bă, scoate-mă dracului de ci, nu-i deloc, bai! De ce? E nașpa? Da, Și te strânge? da, Și e neplăcut? da, Și e neconfortabil? da, Și e nemișto? da. Atunci încerc și eu! Hello, ce faceți voi? No, taci, no, că declanșezi capcana. Hello, ce faceți? Hello, ce faceți? Hello, dar ce faceți? Cine mă ajută să-mi strâng șomațele? Cine mă ajută să-mi strâng șomațele? No, serus. Dai tu ce brand am. Ei, hai. Deci care vrea să jucăm un joc? Băi, domnișoară, v-am zis, mă, să nu vă mai jucați cu recuzita mea de film? Ce naiba?